Hâți cu transformare, hâți cu cei mai tari oameni pe interioare, hâți cu Vivasi Leather, Ionuțule. Unii dintre cei care au ajutat la împlinirea unui vis pe care l-am avut încă de mic, Ionuțule, încă din copilărie. I'm the man, I got plans, fit the bourbon in my hand that'll make it change its stance. I'm like in advance and I rarely ever chance, rather mitigate the risk, keep my eye up on them bands. I'm just saying, in the land, guess I'm back in high demand. And my car ain't from Japan, but I drive it like I ran from the cops. I'm like, damn, seen you tweaking on the gram. I can never understand how you claim to be a man, cause you not. I'm like, cause you less able. Get these squares stretched out, that's a rectangle. Tell that girl to wipe me down like a wet table and come and get your ass beat, that's a vegetable. Rest in peace, I'm deceased. That's my car's not a lease and that's Da Vinci, not a crease. Firmly grounded like some cleats. I'm like, heard your homie send a link, I listen to it, shit is weak. You should trash and hit delete. If it ain't about the bottom line, it's not important. I don't entertain a buyer if I cannot afford it. I don't like the 808 if it is not distorted. And I really wish you would, but this is not a force. So I'm back in my bag once again. And you back on my back once again. What's new? Michael Jack, hit my dance, then I slide like the roof on my whip. It go pew. My stock going up, that's for sure, hallelujah. It's a blessing, little bitch, how are you? Show the numbers to my haters from the past, how'd I do? This the kind of growth that you've been seeing from me, nothing new. Saw your Civic that you bought off the lot, shit is cute, yeah. I guess we had different definitions of a coupe, yeah. You were awfully confident back in them high school days. Hey, lil' buddy, what happened to you? Yeah. How's that 9 to 5 working for you? How that drive working for you? Never stop working, now I'm in the drive, doing donuts in a ride. You can't afford to live in life. Never gave up on the grind, I fell a lot but never died. And on my top you going. If it ain't about the bottom line, it's not important. I don't entertain a buyer if I cannot afford it. I don't like the 808 if it is not distorted. And I really wish you would, but this is not a force. So I'm back in my bag once again. And you back on my back once again. What's new? Michael Jack, hit my dance, then I slide like. Priviți, vă rog frumos, cum arată GLE cu interior full white, piele bianco LED, acum nu veți găsi niciodată la Mercedes, Ionuțule, pentru că alb nu este bej. Asta este una dintre vorbele alea care poate să rămână în meme-uri, Ionuțule. Dacă e alb, nu-i bej. Toată cotiera centrală, alături de restul pieselor din mașină, au fost date jos și moșmondrite și buchisite până la cel mai mic detaliu. Rombulețe pe uși, exact dorința, așa cum am visat-o, Ionuțule, mi-a fost împlinită. Piele albă pe toată partea superioară a ușii, piele albă pe tot mânerul ușii, Ionuțule. Și dacă vă uitați atenți, toată treaba asta se potrivește la fix cu bordul. În momentul în care ușa este închisă, linia de alb este continuă, Ionuțule. Da! Și pentru că treburile sunt făcute ca la carte, Ionuțule, am vopsit până și suportul de sucuri. Este alb, nu mai este negru. Avem și cotiera îmbrăcată în piele toată. Avem până și centuri de siguranță albe, bă frate, pentru că dacă nu ești atent la cel mai mic detaliu, nu-ți iese treaba ca la carte, Ionuțule. În aceeași ordine de idei, am păstrat plasticul de pe spatele scaunelor negru, pentru că pe aici se face întotdeauna accesul cu picioarele și dacă murdărești, Ionuțule, te chinui să repari. Așa că varianta asta este mult mai practică. Iar la piste de rezistance, Ionuțule, un lucru pe care deja îl știți de ceva vreme, sunt steluțele care asortează tot albul ăsta perfect. Hai la portbagaj să vedeți ce surprize avem acolo. Da! Da! Astea sunt jucăriile pe care mi le-am dorit eu la noua mașină cu interior alb, Ionuțule. O geantă care să se asorteze perfect și după cum vedeți mi-am pus și un breloc portocaliu, Ionuțule. Și asta este și mai important, Ionuțule, un storage de lucruri de portbagaj. Știm cu toții că în portbagaj țineți toate nebuniile și le țineți cine știe pe unde, pe în buzunare, pe în sacoșe, pe sub plasa aia portbagajului. Urât, nu curat, nu ordonat, Ionuțule. Uitați-vă cât de frumos arată și mai mult de atât, ca să mergem cu nebunia până la capăt. Apoi, numai Vivasi putea să îmbrace și un portbagaj în piele albă cu rombulețe, Ionuțule. Asta este mașchineta, asta este transformarea. Eu le mulțumesc din inimă oamenilor care îmi sunt aproape și care lucrează la milimetru și în cel mai mic detaliu, pentru că m-au ajutat să-mi îndeplinesc un vis. Vă pup, Vivasi, și vă respect din adâncul sufletului. This the kind of growth that you've been seeing from me, nothing new. Saw your Civic that you bought off the lot, shit is cute, yeah. I guess we had different definitions of a coupe, yeah. You were awfully confident back in them high school days. Hey, lil' buddy, what happened to you? Yeah.
Has a 9 to 5 looking for